Deci ai găsit o căsnicie tot acolo. Eu trebuie să mă rog, da eu, Doamne, eu trebuie să mă rog. Nici vecinul, nici străinul, ci de-a mea, Doamne, eu trebuie să mă rog. Nici vecinul, nici străinul, ci de-a mea, Doamne, eu trebuie să mă rog. Nici tu n-ai voie aici. Tu du-te. Ce minunat e să fii dintr-o familie, familia sfântă a Domnului Iisus. Suntem o familie unită, suntem o familie reală, familia care iubește, familia Domnului.
Biorę